Unul dintre remediile naturale care și-a dovedit eficiența de-a lungul timpului este lăptișorul de matcă. Numit de vechii greci sursa tinereții veșnice, lăptișorul de matcă este astăzi studiat în marile universități ale lumii. Lăptișorul de matcă conține o serie întreagă de vitamine, minerale, enzime, aminoacizi, dintre care unii nu pot fi sintetizați de organismul nostru. Conține și acel acid, deja celebru, 10-HDA, care are un puternic efect antiviral, antibacterian și antifungic, ceea ce face ca lăptișorul de matcă să ne întărească sistemul imunitar, ne scapă de răceli, de gripe, de tot felul de infecții și face ca rănile să ni se vindece mult mai repede. Nu trebuie să uităm însă că lăptișorul de matcă este singura sursă naturală de acetilcolină, o substanță esențială în transmiterea influxului nervos, ceea ce face ca lăptișorul de matcă să îmbunătățească memoria, să crească puterea de concentrare și randamentul intelectual. Este foarte bun în perioadele de creștere a copiilor, în perioadele de examen sau atunci când apar primele semne de degradare neuronală. Alegeți lăptișorul de matcă pur, de cea mai bună calitate, așa cum este lăptișorul de matcă Apiland. Accesând apiland.ro, veți avea surpriza ca, la cumpărarea unei cutii de 100 de grame de lăptișor de matcă, să primiți gratuit o cutie de 25 de grame de lăptișor de matcă. Dacă nu vă place gustul lăptișorului de matcă, ce-i drept este puțin cam acrișor, echipa Apiland a pregătit pentru dumneavoastră două tonice apicole, tonicul apicultorului și tonicul regal, care nu numai că sunt foarte sănătoase, dar au și un gust foarte plăcut și sunt extrem de ușor de administrat. Dacă sunați acum, puteți beneficia de o reducere de 20% la tonicele Apiland. Prinde forță cu Apiland, specialistul tău în apicole sănătoase. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj.